Salut și bine v-am găsit la partea a doua din acest minigame minunat numit YouTube Simulator Z, aici alături de Nicos. Salut, băieții! Și astăzi vom continua cu acest minigame, ca să-l terminăm și noi, să sperăm că acest videoclip. Nicos este mult mai avansat, videoclipul trecut a făcut o greșeală și a băgat toți banii aici, ca să aibă mai mult spațiu să filmeze. Și acum are 1 milion și ceva. Așa mai face Nicos. Și nu uitați să dați un like și un subscribe dacă vreți să mai vedeți content de la noi. Exact. Și nu uitați să vă uitați și la partea 1, ca să aibă și aici logică. Ce facem? Da, exact. Să aibă logică la ce vă uitați, că... Da. Să vedeți cum am evoluat eu, ghidere. Da, exact. Și e foarte interesant, că e foarte realistic. Pot să recunosc și Eric e foarte avansat. Are aceeași cameră ca mine. Nicos a jucat un pic mai mult înainte. Un pic, da, nu mult. Un pic, nu mult, da. Yes, și asta, văd că face diferență chiar mare. Ups, și trebuie să ne facem și thumbnail. Și apoi trebuie să facem manual pe YouTube, frumos. Foarte interesant. Și aici avem toate videoclipurile noastre, de la primul Messi Life, Roblox Adopt Me. Și, dar chiar, câte vizionare are cel mai popular videoclip al tău, Nicos? Stai o secundă, că am 688.000. Al meu e unul care are un nume, de nu pot să-l citesc, care are 62.000. Dar vine YouTube 2 din spate și îl prinde. O secundă, că trebuie să fac aici, mi-am luat... acum am 2,3 milioane de ăsta de... Dar tu faci intenționat sau? Spațiu, da. Parcă era o greșeală, Nicos. Bine, prima dată a fost o greșeală și mi-am dat seama că dacă cumpărăm spațiu, ne dăm mult mai mulți bani. Păi da, ai nevoie și de camere de astea. Nu știu, eu o să mă duc pe strategia mea. Bă, camera asta este destul de bună, sincer. Ok, nu pot să mai iau nimic treptat. Camera e 81.000. Și ce? 39.000. Pe toți am băgat. Am și eu 1.1 milioane. Puțin. Nu mult. I-am 2.300.000. Ia, să vedeți acum cât îmi ia să editez. 10 ani. Nu e, stai. S-a dus deja 1 milion. Nicos, avem un hacker. Ce face? Merge în aer la propriu, merge pe tavan. Aia, lasă-l, că oricum nu-l ajută cu nimica. L-am văzut și cum se ridică dintr-o dată. Oricum nu-l ajută ca să aibă hack-uri. Adevărat, că nu ne poate omorâ. Dar ce ciudat. Oricum, jocul ăsta e destul de easy, gen. Da, adevărat, n-ai nevoie de hack-uri. N-ai nevoie de hack-uri. Noi suntem gamer profesioniști și n-avem nevoie de astea. 200.000 pe un videoclip. Cum atâția bani ai făcut? Da, pe un videoclip. Nicos, milionarul. Mă duc să-mi iau cameră. Bum. Trebuie să-mi iau un nou calculator, dar mi se pare că e vreo 47.000 ceva. Mi-au camera de 81.000. Deci nu, din banii ăștia nu mai cumpăr spațiu, îmi cumpăr direct cameră sau calculator, bă. Că acum merge cam cred calculatorul. Și camera, n-am ce să zic. Adică uitați-vă puțin cât mult durează. Să vă uitați la primul videoclip, durează câteva secunde. Da, să zicem că eu am 3 milioane,6. Da. Uruguay. Nu știu dacă așa se scrie, dar să sperăm că da. Habar n-am. Photoshop facem aici, ia uite. Mama. Și dacă mi-au auziți clicăitul pe aici, n-am ce să fac. Vine la fel. Trebuie să... rezistați. Da, trebuie să ne rupem degetele. Că, n-am ce să facem. Se mai întâmplă. Bă, da, ai observat că zice pe mapă aici Your mom's home? Mă, stai mă. Când am postat acum videoclipul ăsta, mi-a scris ceva one title. What? Și parcă și la mine a fost ceva de genul. Mai ne auzim, Eric? Da, tu mă auzi? Da. Și mie parcă mi-a dat ceva cu one title, dar nu, n-am înțeles. Nu știu. Cred că e un videoclip foarte popular. Da, și m-a întrebat Eric în episodul trecut câte vizionări am la cel mai vizionat. Ok, cred că asta e. Nicos în câteva secunde mi-a făcut 70.000 de vizionări. Am înțeles. Cum faci? Cum fac? Ok. Da, chestiile astea te ajută să faci mai multe vizionări, da. Ce e ăla title-ul? Da, un fel de sponsorizare.
uite, am 10 titles. To expand Ia. your studio. I-am 11. Use. Ha. Nu știu cum să le dau use, mă rog. Stai așa, că acum, după ce-mi cumpărați, o să mă întorc. Eu vreau să mă duc să-mi agradez căsuța, pentru că, na, am destul de multe rubii, am 438. Mi-am băgat 63.000. În ăsta. Am înțeles. Am Chat? cumpărat calculator și am rămas fără bani. House, așa, ia. Spend Mamă, five. Eminem al camerelor. Oh, Nicos, trebuie să mă vezi. Olo! Nicos, mă mai auzi? Da. Stai frumos să dacă filmezi, că am mai avut întâmplări astea nasole, ok, filmezi, bine. A, se mai întâmplă de-astea. Cu Eric. Da, adică data trecută am vrut să scriu ceva și eu pe Z închid filmarea și mi-am închis filmarea. Aoleu. Champion. Ok, după asta chiar trebuie să-mi iau cameră, că nu mai merge așa. Ia, furniture, ia. Ne upgradăm și noi, ne luăm chestii pentru casă. Because why not? Da, și să verific, da, filmezi, bine, very good. It's a very good, very nice. Dar cum Ne luăm mi aici camera? Casa. niște gantere. Nu știu. Furniture, nu. Ne luăm un pătuț, că n-avem. Aha, pot să o expand. Ah, uite așa merge, dar nu știu. Check out. Deschid. Anyways, why not? Ne mărim aici. Am 6 milioane de spațiu. Eu mi-am mărit-o, dar nu înțeleg cu ce mă ajută. Adică, nu, hai de nu. Ce, ți-ai mărit casa? Da. Cum? Deci fii atent, stai așa, întâi să-mi pun și astea în cameră și apoi zic. Stai să-mi pun și ăsta. Chairs. Gata. Deci, dai la Customize și vezi că acolo jos ai un buton de gunoi, de vopsit și unul cu un bloc și niște săgeți în afară. Apeși pe ăla. O secundă, acum stai. Așa. Deci cum? Al treilea sau al patrulea? Al treilea. Așa. Și dai acolo pe zidurile pe care le vrei tu să le faci. Ah, Mi-am interesting. făcut și eu, mi-am mărit cu 10 blocuri. Sau nu cu 10, cu 7, nu știu. Adică câte peretele ai, doamna. Da, e foarte interesant, băieți. Și Și o calculatorul la colț. Da, și fete. Poate avea și pe fete. A? Ar fi șmecher. Și ăsta pe și ăsta. Și nu uitați să dați un like și un subscribe dacă vreți să mai vedeți content de la noi. Am putea să vă spun la intro-ul acestui minunat videoclip. Eu îmi pictez aici căsuța. Pe dinăuntru. Eu Le nu știu, pictăm cred că o să pot, verde. cred că îmi fac doar podeaua. E greu de moca. Scuzați-mă. Aoleu. Oh, ultimul clip al meu a făcut 170.000 de vizionări. Wait, what? What do you mean I have no videos? Bă, am uitat să dau export. Am înțeles. Rip exportul lui Eric? I will die. Mă rup degetele. Nu, frate, și cu calculatorul ăsta tu merge foarte încet. Și gândește că fac pe fiecare click 8500. Tu merge foarte încet. Tu cât Ce? faci? 8500 de bani? Stai așa. Nu, gen atâta fac pe click când editez. A, eu fac 17.000. Bă, Per click. Nicos e top. Rog topul Iar de... îți vă fac 190.000. Hai că mi-ajung să-mi iau și o cameră de data asta. Gata, nu mai bag bani să-mi iau de-astea. Numai dacă mai rămân după ce-mi cumpăr toate astea. Nu mai și nu mai. Nicu, tu câte vizionări ai în total? Puteți să vedeți aici la mine și abonați. Ia zi. Am 1.000.000 de vizionări. Am înțeles. Ok, Nicos, vezi că astea nu sunt toate camerele, mai avem după. Adică mai avem. E o ușă în capătul camerei și poți să duci. Vom presupune că sunt mai multe de-astea, gen. Ai, o să fie mai multe camere și calculatoare. A, da? Ok. Nu știam. Am aflat acum. Adevărat.
Hai că fac și eu un clip doar de 1 milion, că am nevoie doar de vreo câteva mii. Punem ganterele astea aici. Ce mă ți la gantere? Da. De unde? De aici, de la ăsta. Ce De la șmecheri aici? Furnitures? Da, de Ia acolo. mă că fac și eu, că oricum fac sport, oricum fac cu ganterele. Poate să-mi pun și aici în cameră, pe ce să mai... Asta o să fie YouTube 4. Patul YouTube. Văd că eu când îmi pun clipuri de-astea cu numele YouTube, prind bine. Nu știu de ce. Mă, frate, cu Nu aceeași știu. poză îmi faci thumbnail. Da, știu, e ciudat. Mi-a dat același thumbnail de 2 ori la rând. Upload. Ia mă, YouTube, Aplauze. cât a făcut? 150.000. Forță. Auzi, câți abonați ai? Am 15.000. Am Tu? înțeles. E, las. Nu pe bune râd, really. E ok, e ok. Ia, cantere. Ia să vedem. Pot să-mi iau o mașină mică. Mă rog. Tu cu spațiu ai la ăsta, la camera. Ah, 1.900.000 parcă ceva de genul. Eu am 6 milioane. Mamă, dar te-ai spart. Abia mai fac cu camera asta. Deja am 3 milioane și dau click aici de ceva timp. Trebuie neapărat să-mi iau o cameră nouă, băieți. Ce ca să ne luăm așa, banii ăștia care mai avem, care sunt destul de puțini. Ia, 280. Mamă, ce aproape eram, Mă, băieți. vedem că mi-am cumpărat 3 chestii și eram la limite. Dacă aveam cu 2 gemuri mai puțin, nu puteam să mi le iau. Bă, norocul tău. E șampun. Hai că mă la mine acasă să mi le arătez. Te punem pătuțul. Ok, credeam că o să fie mai mare, nu știu de ce. Da, nu știu, e mic. Da, să sperăm că iarna asta ninge, dar nu prea cred. La Ce noi să gen. mai ningă, mă, stai cu minte. Nu mai are timp, mă. Ce să A mai... trecut. A trecut, mă, n-ai cum. Bă, m-am uitat pe vreme și știi că ninge la noi în ianuarie, prima dată. Mă, Nicos, ultimul meu clip mi-a făcut 1200 de abonați. Șmecher. Dar viziona cât ai în total? Vreo 600, 800 pe acolo. De Bun. mii. Tu? Bă, Zi-mă 800 că de nu. mii. Ai 800.000 de vizionari? Stai că filmez acum, mamă, mă sparg. Stai. Am 1 milion și ceva, scuze. Acum mi-am reamintit. Am înțeles. E chiar sunt curios câte vizionări mi-a făcut ultimul clip, că m-a spart. Am 2000 fix spațiu. 2000,01 apropo. Eu am tot setup-ul verde și calculator și scaun. Forță. Ia, exit. Mamă, câte view-uri am Oh, aici. cât de repede fac cu calculatorul ăsta. L-am luat-o, nu fac cu 34.000 pe click. Mamă. Eu am 800.000 de bănuți. Și am 1.200.000. Câți bani ai? 832.000. Doamne, ferește. Și pe ăștia ai făcut doar pentru un videoclip? Da. Bă. Da, știu. Nu mă întreba. Ui, bă, Îmi iau calculator foarte puțin. de 491.000. E unul roz. Ia câți bani am făcut eu pe clipul ăsta? Da, bă, am făcut mai puțin decât pe ultimul. L-am numit Ronaldo. Se vede de ce. Asta se întâmplă când... O să mai fac unul cu Îți Messi. O să fac Messi Life, partea a doua. Eu am cu 200 de mii nici măcar nu cred că pot să-mi iau ceva. Da, nu pot să-mi iau. Ia că mi-o idee. Ce? Mi-am făcut spațiu, acum am 3 milioane jumate. Eu am 6 milioane. Și gândește că am o cameră cu care fac numai 8500 pe click. Și eu la fel. Și tu ai pe asta și... Cum faci tu 6 milioane cu aia? Nu mori de deget.
am deja 3 milioane 600 și dau de vreo. De fapt, deja am 1.200.000, chiar nu durează chiar atât de mult. Chiar nu durează atât de mult, că m-am răbdat. Mi-aș pune autoclicker, sincer. Ce mă, tu ai autoclicker? Nu, fac eu, din păcate. Stai, cum faci? Gen, dau ca disperat aici pe E și pe click. Ok, păi așa fac și eu. Așa, gata, am făcut 6 milioane. Gata, am făcut și eu 3 milioane jumate. Place când Eric îmi face 3 milioane jumate, Nico deja a terminat. milioane. Nu știu, mă, cum merge asta. Nico e mai bun decât mine la gaming. Are experiență cu degetele. Și în viața reală. Și la jocuri am mai multă experiență. Da, eu sincer am calculator de la 7 ani, 6 ani. Eu care l-am de un an. Dar, de fapt nu de un an, de jumătate de an. Da, de jumate de an, dar te-ai jucat pe calculatorul ăla lui sora ta de un an. Da. Știi? Adevărat. Ce vremuri. Mai ții minte când nu-ți mergea Roblox-ul? Da. Foarte trist. Și Fortnite-ul îți mergea în 2 FPS-uri? Da. E mai bine Sad. acum. Mă, auzi, Nico, de cât timp filmăm acum? 16 minuțele. Auzi, am uitat că trebuie să... Iar am luat încă un title de ăla. Și eu. Clipul Fix ăsta a acum. făcut 355.000 de dolari. Îți dai seama, cred că bubuie. 957.000? Nu, 355.000. A, Pentru mine eu e ziceam... mult. Cel mai mult mi-a făcut 200 și ceva. Cred că o Șmecher. să bubuie. Șmecher, eu Ia, am și nu știu, da, Dacă îmi bag ție. toți banii... Ok, dacă îmi bag toți banii în... Aoleo, 34 de mii stau. per click. O să fac 6 milioane de spațiu. Eu vreau să strâng 19 milioane. Salut. Vreau să strâng 19 Bă, milioane. ce tu... Să-mi iau ultimul calculator de aici. Nu, asta am Și- căzut pe spate, am luat-o la vel, nu știu ce l-am făcut. Și să-mi ia să... Deci 3... Cum strângi tu 20 de milioane, Nicos? Tu cât faci pe clip? Pe clip fac vreo 900 de mii. 700 de mii, acolo. Am înțeles. Și acum îmăresc ăsta și am 7 Și eu mi-l-am milioane. făcut 4 milioane doar. Eu am 7 milioane 900. Am înțeles. Nicos a spart. Eric. Eric. Dar tu cât faci cu camera aia pe click? 75 de mii. Nu. Sau nu știu, văd acum. Și cred că 75 o să de mii. avem nevoie și de partea a treia la acest minigame. E foarte mare jocul, văd. Și vă dați seama că mai avem încă o chestie după aia? Avem camere Da, mai de avem la- o cameră. Forță. Eu o să stau în casă aici și o să fac o grămadă de videoclipuri. Nu mai ies din casă, cum s-ar zice. Cum faci și în realitate? Adevărat. Nu ieși din casă. Numai pentru școală. 3.000 per click, eu, Cât faci, mă, tu? ce puțin. 34.000 per click, gen la cameră. Mă. Tu? Messi Live 2, fie că ăsta o să bobuie. Tu cât faci pe cameră? 17.000. Bă, e bun, Mi-am sincer. luat o cameră de asta scump. Adică, sincer, au început să fie foarte scumpe. Adică nu știu cum faci tu, dar eu vreau să-mi iau și calculator. Apoi, adică mi-au întâi calculator, apoi cameră. Tot așa. Eu nu am ce să zic. Messi's Live. Bă, n-am făcut un title, din păcate. Am făcut 410.000. Bă, e bine. Vă dați seama că face bum bum și ăsta. Acum vreau să recrez al doilea videoclip. Roblox Adopt Me 2, ăsta îl fac. Că mă simt eu bine azi. Let's go. Nu, ce ca să ne... Mamă, băieți, am 1.500.000 de bănuți. S-a Nico. terminat odată. E top, Nicos. Am făcut 1 milion de vizionari. Bravo, eu am 2 milioane. Și tu, ăștia abonați câți ai? 24 de mii. Am înțeles. Tu? 8.200, ceva de genul. Nicos, am 6.9 milioane. Eu am 21 de milioane. De ce, mă? 21 de milioane. Nu milioane de ce? La spațiu. Cât ți-ai băgat în ăla? 3 milioane? Nu, mai mult.
A, nu, mai puțin, scuze, 1 milion. Da. Am băgat 1.400.000. Eu m-am băgat 400.000 și acum am 6,9 milioane. 6,9. Nice. Oh, 60. 67. Wow! Haide! 18 milioane! 19 milioane! Cum faci atât de repede? Că faci pe cameră? 34.000. Ah, ok, faci de 2 ori mai mult decât mine. Mi se pare cam ciudat. Facem aici, edităm la video editor. Hai că fac speedrun aici. Gata, nu mă mai joc, fac speedrun. O să avem și partea 5-a, băieți. S-ar putea să știi, să știi. Suntem deja în minutul 20 și 41 de minute, de secunde. Deja? Pe la și 25 cred că o să închidem. Hai că nu mai să facem clipurile nici prea lungi, nici prea puține și de-aia ne uităm așa ca desperații. Da, și s-ar putea să existe și partea a 4-a sau a 3-a? No, nu că s-ar putea. 100%. 100%. Auzi, Nico, să duci și tu pe cealaltă parte, gen la ușa aia, să vezi tu ce e. Că poate nu e, gen. Bă, poate e și tu. Ia stai și să verific ceva că... Ok. Eric a făcut 2 milioane pe clip! Eric! Să văd că fac și eu acum. Stai așa. Oh, mi-am Eric. degetele. Da? Murim! Să știi că... Mă, ia stai. Ok. Upload. Bun, Roblox Adopt Mi 2. Câți bani mi-a făcut? 700.000. Șmecher. Cam atâta fac și eu. Easy Per money. clip. Bagi un story, easy money. Da. Super fericică, Dani. Deși Dacă mă știi pe cealaltă muzica. parte, că mă duc eu acum. Nu las că sunt eu aici. Deja am venit eu. Te trec! Mamă, așa intrat. Ba, nu mai trecut. Wait, what? Oh, what? Etaje. Oh, Sunt în lift. trebuie să facem 15. Cannot afford. 5 pedale, ce e alea? Nu știu. Tu îți dai Stai seama să că e mă până la 8? Băieți, o să existe partea 20? Să știi, chiar cred. Da, nu o să aveți mult de vizionat. Decât 24 de ore sau chiar mai mult? S-ar putea. O să facem un playlist pe canal. YouTube Special. Simulator Z. Mamă, de ghimare rău jocul ăsta, nu știu, dar sincer. Bă, hai să mă să ne jucăm. Faolo. Dar ce salarii bărturi oare? Stai că mă duc acum să văd. E ceva Nu știu aici dacă cu e Your salary Mom's burt. House. Am văzut de pe YouTube. Da, și eu am văzut chestia aia cu Your Mom's Chat. House. Would you like to sell your soul? What do you mean? Are, When bă, you get every adică. computer and camera, you will be able to sell your soul. When you sell your soul, I will take all of your money. CD space, cameras, computers, upload videos and edited videos. I'll exchange. In exchange, I will give you 5 tokens. Oh, Ne dă token-ul, da, ne trebuie 3 rebirth-uri ca să ajungem acolo. 3 rebirth-uri, băieți. partea 10.000. Partea 100. Hai că facem și noi un videoclip de fiecare Nico și apoi mergem, da. Da, în afară de asta. Că, na, v-am zis deja, nu o să le facem nici prea mari, că apoi nu vă mai uitați. Și nici prea mici, că, serios, cui îi place un videoclip mic? Nu mie. 23 de minute și 46 de secunde, Eric. Cred că, fai, mă întâlnesc, 3, 2, 1 și... I-am 29.000 spațiu, dacă îți vine să crezi. Nico, să te uiți la mine că trebuie de fac pe clip. Și gândește că fac numai cu 17.000. Mamă, parcă mor. Mai 5 milioane de făcut. Mamă, am ieșit de 5 milioane și pe faci obiect. ce? Auzi, Nico, Editez tu știi video. că noi nu trebuie să avem cel mai bun calculator sau cea mai bună cameră, nu? Trebuie să le avem pe toate. Da. Mamă, A, da? Da, toate, fiecare. Aoleu. Deci trebuie să le luăm pe toate. Îți dai seama ce frumos o să fie? Las că eu strâng bani și mi le iau pe toate. Să știi că poți. Sunt în stare. Un title. Ronaldo 2. Stai. 2. Mamă, băieți, e greu rău.
Da, auzi, îți dai seama că poate cineva chiar a ajuns la 8. Cât ăsta să te joci? Adică, serios. Un fi mai disperat, dar nu chiar așa. Da, cred că astăzi nu mai filmăm și partea a treia, că, na, e Trebuie să prea. le postăm și pe asta. Da. Am făcut one tile. Mamă, Le Roblox edităm. Adopt Me, am scris Adopt Me 2. A făcut 230.000 de viziuni. Eu am aproape 3 milioane de vizionări, băieți, explodezi. Oh, și la mine Ronaldo 2 deja are 50.000 de viziuni și abia l-am pus. Doare. Hai că Max, eu pot să-mi cumpăr de banii ăștia și gata, închidem, da? Da, da, da. Ce e asta? I don't know. Mi-am mai cumpărat spațiu, am 41 de milioane. Da. Mă mir cu rezistă camera asta. Hai că m-am luat camera aia pe care cred că o ai și tu. Oh, Și ce repede 64. face. A, nu, am mea face 68. doar 34. am avut eu acum ceva timp. Oh, știu, da, am și zis. Și știi că mai fac încă unul repede. Mai faci și tu încă unul și gata. Ne grăbim repede, repede, repede. Un episod și gata! 2 minute 26, Erica, Bun, hai, să leargă! facem ultimul videoclip și gata, hai. Hai să Mă știi și mă pe duc repede mine? să le editez. Păi te aștept normal. Eu sunt la mai am 26 de milioane, scuze. Hai că mă duc repede la calculator. Edităm repede. Bum, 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 bum. Tu cât spațiu ai, ca să știu? Cam 8,9, ceva de genul. Eu în total am mai mult, dar na, 26 așa, vreo 60.000 pe acolo. Nu de milioane. Ba da, de milioane, scuze, mă încurc. Hai, atât de mult nici măcar nu mai știi cât ai. Exact! YouTube 6. O secundă! Mai am 3 milioane, 2 milioane, 1 milion! Thumbnail-ul. Thumbnail-ul. Gata, export video, mamă! Ce unde ce le-ai pus? Da. Ai, ok, am înțeles. Câți bani am Mor. făcut? A, aproape fac și 1 milion. Dar nu vrea, mă, nu vrea. Ah, cât Eu- de frumos. Ce canal, Mamă, ceva 5 așa canal. milioane! Ah. Așa canal, îți dai seama? Eu am 38.000 de abonați și 3 milioane de vizionări. O să are la propriu de 3 mai mult decât mine. Vizionări și abonați de 2 mai mult. Da, cam atât a fost cu acest minunat episod. Nu uitați să Dacă apăsați pe v-a butonașul plăcut, de like și de da. subscribe și noi ne vedem cu partea a 3-a. Pa! Pua!